se va întâmpla luni la Curtea Constituțională, încă sunt președintele în funcție al României. Din acest motiv, vă rog din suflet să înțelegeți că în această seară nu voi avea un discurs electoral. După ce începe campania, vă voi spune adevărul acestei guvernări. Vor fi foarte mulți oameni care o să apară la televizor să vă spune tot felul de povești. Președinte, nu am încălcat Constituția. Pe care adesea le-am făcut pentru ca guvernul să-și facă treaba, justiția să-și facă treaba. Le-am făcut pentru că în calitate de președinte al României am obligația să reprezint interesele celor care m-au ales. Până în momentul în care a apărut hotărârea Curții Constituționale, am avut o poziție rezervată. Nu aveam dreptul să fac presiuni pentru o soluție a Curții Constituționale. După ce avizul Curții Constituționale a dezmințit toate cele 19 puncte ale Comisiei Voiculescu, am avut convingerea că nu am de ce să cer scuze nimănui. Dacă hotărârea Curții Constituționale ar fi arătat că am avut o singură abatere de la respectarea Constituției, vă asigur că astăzi aș fi mers în Parlament și ceream scuze poporului român. Dar avizul Curții Constituționale a arătat pur și simplu că n-am făcut altceva decât să-i servesc pe români.